Ok, salutare tuturor și am regăsit la un nou videoclip. Îmi pare rău că n-am mai postat de mult, dar da. Aveți pe ecran pe undeva link-ul de la Instagram și de la TikTok. Astăzi o să jucăm acest joculeț cu planeta. Hai să vedem cum o putem face. Luăm laserul ăsta. Ăsta e centrul lumii. O să-l facem așa o mică găurică, să zicem. Și o să băgăm aceste bile. Foarte multe bile. Momentan am omorât decât 700 de persoane. Lăsați calmi. După ce o să dau foc la astea, cred că sunt suficiente. Așa. 0. Ești șmecher să faci chestia asta. Așa, încă mai ies. O cu gaură pe cealaltă parte? Ok, n-am pus destule. Nu fac cu gaură pe cealaltă parte, trebuia să facă. Ok. Hai să vedem. Da, nu mai ies. Ok, mai ies câteva pe aici. Astăzi o să încercăm și o nouă planetă. Da, o să-i dăm restart la asta. Haideți să încercăm planeta asta. Nu știu ce planetă ar trebui să fie. Dar văd că e locuită de mulți oameni. Hai să vedem dacă asta se distruge dintr-un asteroid. Ok, asteroidul omoră decât 4000 de oameni. Dacă mai dau unul aici, mai este 5000 de oameni în viață. Dacă mai dau unul aici, ok, 0 oameni. Mai dau unul aici. Hai să spamăm aici cu de-astea. Ia să vedem ce se întâmplă dacă dăm mai repede. Mamă, zici că-i... Hai să mai dăm. Hai mă, că am dat peste 50 de asteroizi. Hai că am dat peste 50. Ok, mai dăm. Mai recunoașteți planeta asta? Da, nici eu. Ia să vedem. Efectiv, asta a rămas din planetă, după ce am spamat aici cu drone acolo. Și unul aici, mai vreau. Ok, zici că e... Zici că e... Nu e o planetă, orice ar fi, dar nu e planetă. Ok, bine, hai să distrugem pe toată. Ok, am primit niște mesaje. Da, cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, foarte bine. Deci, pa!